singura șansă ar fi ca parchetul să se miște mâine dimineață, ca lucrările să nu se termine noaptea asta, iar parchetul mâine dimineață să se miște așa de repede încât să oprească, ei pot să dispună oprirea lucrărilor. Nu am foarte mari speranțe în parchet, pentru că am făcut o solicitare similară când s-a demolat hotelul Marna acum exact 3 ani și nu s-a întâmplat nimic. Mulțumesc foarte mult pentru această intervenție în direct. Rămânem cu imaginile de acolo și urmărim ce se întâmplă. Discutăm și cu doamna Irina Zamfirescu, reprezentanta unui ONG